Haideți să vă arăt ce am comandat de pe site-ul Genius.ro, magazin online cu jocuri de inteligență și cubururi Rubik. Mi-am cumpărat 4 produse, iar pe unul dintre ele am primit și autograf de la Cristian Leana, a.k.a. Domnul Puzzle, și îi mulțumesc pentru asta. Primul produs este un cub Rubik 3x3 magnetic și se mișcă extraordinar de ușor. Are culori vii și te provoacă să înveți algoritmi cât mai repede pentru a le rezolva. Al doilea produs este un Pyramix, pe care deja știu să le rezolv foarte repede și pentru care sper să baci un record curând. Voi reveni cu un video pentru asta. Al treilea produs este un Megamix. Asta mă va provoca tare de tot, dar nici eu nu mă dau bătut. Iar al patrulea și ultimul produs este un timer specific competițiilor oficiale de speedrunning. În comentarii veți găsi și link-uri pentru produse. Salutare tuturor!